Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire interactivă, în cadrul căreia vreau să vedem care este relația dintre el și ea. Puteți să alegeți mai multe variante dacă simțiți nevoia, puteți să le ascultați pe toate. Avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde și numărul 3, piatra galbenă. Dragilor, așadar o să vă rog să alegeți intuitiv. Repet, puteți să alegeți și mai multe variante dacă simțiți nevoia. Și eu voi nota timpii pentru fiecare număr în parte și vă aștept cu drag să vedem ce se întâmplă. A venit și pisica, deci lucrurile cu siguranță sunt bune, sunt profunde, ea este foarte sensibilă. Bun regăsit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce este între el și ea. Ce sentimente au unul față de celălalt, ce gândesc, care este relația. Haideți să vedem. Bun, acest bărbat este indecis. Văd aici că în legătură cu ea încearcă să o convingă de ceva anume în unele cazuri. În alte cazuri văd că trebuie să negocieze ceva ce ține de niște bani. Posibil ca acest bărbat să evite pur și simplu această hotărâre. Câteodată se înțelege bine cu ea, alteori nu se înțelege deloc și să știți că acest bărbat se simte într-un blocaj, se simte foarte sacrificat în această relație, nu este în largul lui. Este ca și cum consideră că este legat cu niște lanțuri de ea, deci pur și simplu nu se simte bine. Își dorește foarte mult o încheiere, își dorește foarte mult un nou început, dar nu simt că este în legătură cu această persoană. Pur și simplu este o relație karmică aici. Acest bărbat trebuie să înțeleagă faptul că trebuie să vadă o altă față a iubirii din ce văd aici. Văd că își dorește foarte mult să încheie această relație într-un mod pașnic, într-un mod frumos. Haideți să vedem ea ce gândește și ce simte față de acest bărbat. Ea, să știți că, nu știu, parcă ar vrea această relație doar pentru familie, parcă doar pentru ochii cuiva. Consideră că alături de această persoană, nu știu, și-a făcut o familie, lucrurile sunt bune. În schimb, parcă ar vrea ca în fața familiei să se comporte normal sau pentru un copil, pentru o persoană, văd aici. Iarăși, posibil ca ea să considere că acest bărbat este potrivit pentru a o ajuta să ajungă la o împlinire foarte mare, da? E ca și cum au niște bani împreună sau au ceva de făcut împreună. Ea văd că își dorește foarte mult să clarifice ceva legat de niște acte. Posibil ea să fie împreună cu cineva, cu un bărbat care face drumuri către locul de muncă și un bărbat care se ocupă cu banii. Să vedem ce simte ea față de acest bărbat. Ea totuși simte bucurie, simte că îi aduce bucurie acest bărbat. Posibil în unele cazuri să fie vorba, așa cum v-am spus, de niște bani aici. El nu se simte bine în această relație, dar această femeie totuși vrea să continue, totuși este posibil ca cei doi să fie ajuns într-un punct comun, la un consens, dar, repet, care ține aici de o decizie, de o soluție, de o căsătorie. Și haideți să vedem care este relația dintre ei doi, ce se întâmplă în acest moment în care voi vizionați acest video. Bun, cei doi încearcă să dea la pace, încearcă să
să găsească un echilibru, să găsească o soluție, dar nu cred că este vorba de o împăcare, așa cum v-am spus și de la început. Simt foarte intens faptul că acest bărbat trebuie să-i dea niște bani, sau trebuie să-i cedeze ceva și atunci să știți că cei doi au ajuns în momentul de față la o înțelegere care ține de bani. În alte cazuri, relația lor se bazează doar pe zona financiară, adică au o casă împreună, au o afacere împreună, e vorba de niște bani pe care trebuie să îi împartă și din acest motiv este foarte mult stres între ei. Și acest bărbat tocmai nu vrea să o supere, tocmai pentru a se elibera din toată această poveste. Simt nevoia să mă extrag o carte pentru relația dintre ei. Da, așa cum spuneam, este o relație de singurătate. Cei doi nu văd să dețină o legătură împreună. E o senzație de singurătate. Uitați turnul, ei sunt într-o destrămare a acestei relații. Poate sunt într-un divorț sau poate se pregătesc pentru așa ceva. Dar relația dintre ei nu este tensionată, ci din contră, acest bărbat pur și simplu nu prea știe cum să se comporte cu ea, încât această femeie să ia această decizie, cum s-ar spune. Dar decizia se va lua. Decizia se va lua, dar așa cum am spus, cel care suferă mai mult în această relație este acest bărbat. Dragilor, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Puteți să mai ascultați un număr sau puteți să le ascultați și pe celelalte două dacă voi simțiți nevoie. Vă îmbrățișez cu drag și nu uitați să vă abonați canalului, să lăsați un like dacă v-a plăcut interpretarea și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2, Piatra Verde. Haideți să vedem aici care este relația dintre el și ea. Să vedem despre ce este vorba. Să vedem în primul rând ce gândește el față de această femeie. Bun, el simte că îi se face o nedreptate, este foarte supărat pe această relație, este foarte supărat pe ea. Consideră că această femeie pur și simplu profită de situația în care este, profită de faptul că are un copil, profită de faptul că are ceva aici special. Se simte foarte neîndreptățit, posibil să fi fost trădat, înșelat acest bărbat, pentru că, nu știu, este foarte supărat pe ea, nu se simte bine absolut deloc, parcă merge, stă singur, posibil să fi fost o relație profundă aici, dar care s-a terminat, iar văd că el suferă destul de mult. Hai să vedem și ce simte. Ce simte? Simte că este o relație karmică, să știți că el respectă această femeie, în schimb nu văd o atracție fizică din partea lui către ea. Posibil să fie căsătoriți în unele cazuri și văd aici că este foarte supărat pe faptul că s-a simțit abandonat, s-a simțit lăsat deoparte. Oricum între ei nu văd o relație erotică, nu văd o relație plină cu iubire, ci din contra, repet, această persoană poate s-a simțit lăsată deoparte. Poate a fost înșelată sau a fost părăsită. Oricum ar fi, este ca și cum el o respectă pe ea, tocmai pentru faptul că au un copil împreună sau pentru vremurile frumoase care au fost. Haideți să vedem ea ce gândește despre el. Bun, ea își face foarte multe iluzii în privința lui. Ea, pe de o parte, consideră că este persoana perfectă de la care poate obține ceva anume. Ea gândește că probabil la început lucrurile au fost frumoase între ei. Probabil ea și-a făcut foarte multe planuri cu acest bărbat. În schimb, abia acum îi vede adevărata față, cum s-ar spune. Și ia uitați, așteaptă niște bani aici, așteaptă niște bani, așteaptă ceva să se maturizeze, să se concretizeze. Și din acest motiv, posibil ca relația totuși să mai dureze. Haideți să vedem ce simte ea față de el. Ea totuși, să știți că și-ar dori să se împace pe de-o parte. Văd aici că totuși
se comportă frumos cu el, încearcă să-l ducă așa cu vorba bună, dar la mijloc este o afacere în unele cazuri sau în alte cazuri văd că ea deja are pe altcineva, are o altă persoană. Și parcă este teamă ca el să nu țină cont de așa ceva și să îi strice aici planurile. Sunt ghidată să mai extrag o carte pentru sentimentele acestei persoane. Să știți că sentimente mai sunt între cei doi. Ea posibil să-și facă iluzii, tocmai pentru faptul că el se comportă frumos pe de-o parte. Dar, repet, el are un respect sau este vorba de un copil la mijloc. Ceva aici se întâmplă. Da, exact cum spuneam, această persoană, să știți că poate mai are o atracție față de acest bărbat, această femeie, dar în alte cazuri eu simt aici că ea deja are pe altcineva. Posibil să știe de dumneavoastră, dar nu o deranjează pentru că, așa cum am spus, ea are aici un interes. Ea stă și așteaptă ceva ce ține de niște bani. Oricum ar fi, este o femeie rece care nu-i arată așa ceva. Și haideți să vedem care este relația dintre ei. Turnul. Foarte frumos. Încercați să ascultați și prima variantă. Acolo tot turnul a ieșit. Turnul reprezintă o rupere, da? O rupere, un divorț aici, o despărțire. Cei doi deja se află într-o situație în care relația, vedeți, se dărâmă. Relația cade, nu mai funcționează, nu mai este în picioare. Și urmează o perioadă de pace, dar uitați, o perioadă de pace care are iarăși banul în mijloc, o afacere, ceva anume. Și parcă cei doi acum au de împărțit ceva ce ține de o casă, de niște bani mulți. Totuși, așa cum v-am spus, ea mai are pe cineva. Ea mai are pe cineva. Eu așa simt din cărți, așa mi se transmite. Și uitați, cei doi merg către un nou început, cu eliberare, cu victorie. Dar nu simt că este vorba de o împăcare, ci mai degrabă ori rămân prieteni, ori au o anumită legătură mai aparte, țin legătura pentru copii sau ceva de genul acesta. Ei în momentul de față se află într-o rupere și în următoarea perioadă apare această eliberare, apare acest nou început extrem de frumos, care să știți că îi va face să se înțeleagă mai bine, tocmai pentru că se vor despărți, dar, repet, văd împreună un copil, un proiect, niște bani, ceva este aici și acest lucru îi va ține încă uniți. Dragilor, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați canalului, este complet gratuit, să apăsați clopoțelul și, dacă vreți, vă aștept cu drag și la alt număr dacă mai simțiți nevoia. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă, numărul 3. Haideți să vedem relația dintre el și ea, să vedem ce gândește. Wow, au sărit deja două cărți. El se simte foarte închis în această relație și decizia este la el. Da? Decizia este la el și ține de o decizie serioasă care are legătură cu zona locului de muncă. Poate cei doi lucrează împreună și atunci, din punctul lui de vedere, relația este strict profesională. Poate fi și o eventuală prietenie, înțelegere între cei doi în unele cazuri. Această persoană, sau mă rog, cel puțin acest bărbat, nu prea comunică cu ea. Nu prea vorbește. Mai mult are el un plan acolo pentru a merge încet și sigur. Dar o respectă, da? Se comportă frumos. Și ce simte? Uitați, se simte singur acest bărbat, nu se simte bine în această relație, se simte abandonat, lăsat deoparte. Poate această femeie l-a lăsat sau și-a găsit pe altcineva în unele cazuri. Dar asta s-a întâmplat acum ceva timp, acum mult timp de fapt, și în momentul de față parcă
așteaptă și încearcă el să rezolve această relație dintre ei, așteaptă să rezolve ceva. Haideți să vedem ea ce gândește despre el. Bun. Ea își dorește un nou început, eliberator. Ea, în momentul de față, se află într-o poziție privilegiată, într-o poziție foarte bună. Poate abia așteaptă să se ia o decizie sau să se găsească o soluție. Această soluție, să știți că o încântă foarte mult, îi place foarte mult această idee. Da? Cu toate că ar trebui ca cineva să sacrifice niște bani sau poate ar trebui să își sacrifice rolul de mamă, ar trebui să își sacrifice, știu eu, o anumită situație în care se află. Parcă se leagă de ceva care o să dureze mai mult timp. Da? Ea este foarte încântată aici, nu știu, parcă în sfârșit se simte eliberată. Și să știți că ea consideră că el gândește lucrurile mai diferit. Ce simte această femeie? Această femeie posibil să își dorească o împăcare în unele cazuri. În alte cazuri văd aici că, nu știu, copilul dintre ei, asta dacă sunt copii, are un rol important în toată această poveste. Simte că totuși se pot înțelege, da, mai mult timp. Dar în alte cazuri, nu știu, dacă știți că ea și-a găsit pe cineva, să știți că este foarte fericită și nici măcar nu-l mai bagă în seamă pe acest bărbat. Nici măcar nu-l mai bagă în seamă. Ăsta se simte total dezamăgit, abandonat, lăsat acolo deoparte, adică nici nu cred că îl întreabă dacă a mâncat sau dacă se simte bine. S-a întors o carte, vreau să vedem. Da, și este o femeie foarte rece, este ca și cum ar ține relația strict legată de un copil sau strict așa, ca un respect. Se impune această femeie, se impune, este foarte rece, foarte detașată și pur și simplu încearcă să găsească o soluție, v-am spus, la o situație care ține de mulți bani și de o poziție mai înaltă pe care ea o poate dobândi. Totuși văd în cele mai multe cazuri că această femeie parcă își urmărește aici interesul, parcă îl chinuie, parcă îi place să facă acest lucru. Haideți să vedem și relația dintre ei. S-a întors o carte. Să știți că ei au momente în care se ceartă foarte mult, dar într-un mod așa aprins și foarte ciudat, pe ideea aceasta de a ajunge la o înțelegere. Posibil ca o veste care a venit să-i fie ajutat să clarifice o situație, dar văd că ei se mai ceartă, dar foarte urât, adică posibil cu jigniri în unele cazuri. Sunt discuții așa aprinse, dar care merg cu o clarificare într-un final. Ia uitați. Și reușesc și clarifică, dar asul de monede îmi vorbește de o relație mai stabilă. Însă în cazul acesta eu cred că e vorba de o prietenie sau de faptul că o să-i lege un lucru material. Ia uitați, faptul de monede, ceva ce ține de muncă. Da? Dar lor le este destinat să facă acest lucru împreună. Chiar le este destinat și surprinzător, cred că au găsit o soluție surprinzătoare din partea autorităților sau au mers, s-au interesat, ceva s-a întâmplat aici. Dar, repet, această femeie nu, adică nu are nicio treabă nici cu voi, pur și simplu este foarte bucuroasă de ceea ce primește, de ceea ce îi se oferă. Dragilor, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să lăsați un like dacă v-a plăcut citirea și să ne revedem cu bine și la alt număr sau la alte citiri. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă transmit multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și la alte citiri.